Ce faci în grădiniță? Cu cine? Cu copii. Câți ani ai? Da, îmi face cap. A? Cum te cheamă? Maia. Și mai cum? Alu, Păi zic cum te cheamă tu numele? nu știu. Cum nu știi cum te cheamă? Maica. Măița? Și mai cum? Maia Coleta. Maia Coleta? Eu bat în bani. Bați în bani? În bani. De ce? Cheamă mami. Maia. Hai, de ce? Maia, te strigă Dana. Scoate mâna din nas. Care tare? Nu mai băga mâna în nas, că nu-i frumos. Care tare? Dar eu credeam că ești băiat, că te-am văzut. Știi cu cine se mentu? Da, cu tine. Cu mami? Da. Nu știu. Nu știu în față. Mă încol mucile. Scot mucii din nas. Nu i-am zis. Îi arunci în sac acolo. Și eu i-am alele. De ce vând pijamale? Că n-aveam sau. Ce? N-am voie vin în geamele. Atunci mă duc afară. Dacă... Unde pleci? Unde? Da? Cum o cheamă pe maică ta? Și pe taică tu? Așa, și te duci la grădini? Nu. Da, de ce? Auzi, ia pune-te picior pe picior. Auzi, făcea. Pune-te picior pe picior. Ia faci. Da, de ce? Poate da cum bani în tine. Nu mai vrei înghețată? Mă. Du-te că te cheamă.